Salutare tuturor și bine ați venit la un nou episod din podcastul nostru Cafeneaua Ucraineană. Numele meu este George Grigorescu, sunt gazda dumneavoastră pe parcursul acestei minunate călătorii. Pentru cei care nu au apucat încă să vadă primul nostru episod, trebuie să spun că acest podcast se desfășoară sub egida Uniunii Ucrainenilor din România, iar prin el ne-am dorit să aducem în dialog oameni deosebiți din comunitate, care, prin modul lor de a fi, au adus îmbunătățiri și au ajutat la schimbarea și elevarea acestei comunități. Invitatul meu de astăzi este Fabian Popovici, consilier în cadrul Uniunii Ucrainenilor din România, un om deosebit pentru care timpul pare că s-a oprit în timp la câte activități face. Fabian, bine ai venit, îți mulțumesc din suflet că ai acceptat invitația. Te salut, George, bine te-am găsit, îți mulțumesc foarte mult pentru onoranta invitație de a lua parte la acest podcast și cunoscându-ți foarte bine expertiza în domeniul comunicării, deopotrivă și în cel cultural, îmi face o deosebită plăcere să mă reîntâlnesc cu tine de fiecare dată. Îți mărturisesc că am fost impresionat de tine și de parcursul tău în general, pentru că te urmăz de ceva vreme. Postările tale pe Facebook mi se par foarte constructive și mai ales pentru cineva care vine din generația tânără este impresionant. Aș vrea să te întreb așa, ca să începem lucrurile în mod constructiv, cam care este parcursul tău în cadrul Uniunii, parcursul tău profesional? Cred că am spart gheața cumva cu una dintre cele mai grele întrebări, pentru că unul dintre domeniile la care mă raportez cel mai dificil când vine vorba de mine este chiar parcursul profesional. Cred că suntem amândoi de acord că aceste valențe și perspective asupra parcursurilor profesionale într-un cadru general sunt foarte subiective și se raportează cumva la obiectivele și viziunile pe care le are fiecare persoană. Putem avea oameni care au un parcurs profesional modest, dar care să-l aprecieze ca fiind impresionant, sau avem persoane care deopotrivă pot avea un parcurs profesional impresionant, dar care pot să-l aprecieze ca fiind modest. Eu cred că mă încadrez în categoria a doua de persoane și apreciez că nu am avut neapărat un parcurs profesional, impresionant, ci unul aici corect. Cred că ești un pic modest, te întrerup. Ci unul corect, dar cred că este foarte important de punctat că am avut un parcurs profesional sănătos, tocmai datorită mediului prielnic și sănătos pe care Uniunea mi l-a oferit de-a lungul timpului. Bănuiesc că ai avut foarte multă susținere în parcursul ăsta al tău și fiind înconjurat de oameni care într-adevăr au ceva de spus, nu? Te-au influențat. Cumva mediul din cadrul Uniunii și profesionalismul și bunătatea oamenilor este cel mai mare avantaj al acestui parcurs. Am înțeles. Care a fost prima ta interacțiune cu Uniunea? Când s-a produs ea? La ce vârstă și în ce mod? Interacțiunea mea mai consistentă cu Uniunea a început cumva în anul 2020, când am și devenit secretar de redacție al Uniunii, dar... Deci acum 5 ani de zile. Da, dar prima interacțiune sau interacțiunea adevărată a început de la o vârstă destul de fragilă, de prin clasa a 5-a, dacă îmi amintesc foarte bine. Atunci am devenit membru în ansamblul de dansuri Socoleata al filialei Maramureș a Uniunii, iar ulterior am devenit membru al grupului vocal al filialei Maramureș în denumirea lui veche Vocile Ronei. Te-ai fi gândit atunci, făcând parte dintr-un grup artistic, că parcursul tău te va aduce astăzi aici, unde ești, în cadrul Uniunii? Real vorbind, nu, și în ciuda modestiei pe care încerc să o port de fiecare dată cu mine, sunt foarte mândru pentru parcursul pe care l-am avut în cadrul Uniunii și sunt mândru în sinea mea pentru că fac parte cumva din ceva care reprezintă mai mult decât mine, și anume fac parte dintr-o familie extinsă în care am învățat cumva că nu doar propria persoană este importantă, ci lucrurile pe care reușim să le creăm împreună.
Corect. Mă gândeam acum când îmi spuneai lucrul ăsta, că înainte să ajung la podcast, m-am oprit într-o benzinărie și am văzut o revistă în care cineva spunea că vrea să lase în urmă lucruri care să dureze mai mult decât el, mai mult decât viața lui. Și mi se pare că cam pe aici sunteți și voi în cadrul Uniunii. Ce-ți place să faci cel mai mult? Pentru că m-am uitat un pic pe CV-ul tău și am văzut că ești implicat într-o grămadă de acțiuni. Am văzut că ai ocupat mai multe poziții. Ai început cu secretar, nu? În cadrul Uniunii. Ești tehnoredactor, consilier, ai o mulțime de responsabilități cumva. Ce-ți place să faci cel mai mult? Cred că cel mai mult îmi place să dezvoltăm proiecte care aduc un beneficiu concret în mijlocul comunității ucrainene și cumva sentimentul că la sfârșitul zilei putem spune că am făcut bine în activitatea noastră este cel mai important, îmi dă o energie specifică. Pe de altă parte, fiind puțin mai subiectiv, cred că ce îmi place cel mai mult să fac în activitatea mea sunt deplasările externe cu domnul președinte, o adevărată plăcere și întotdeauna o oportunitate de a învăța și mai mult de la oameni mult mai bine pregătiți decât mine. Am așa o întrebare ușor amuzantă. De câte cafele ai nevoie înainte de a concepe un răspuns la un e-mail diplomatic? Pentru că mă gândesc că în activitatea ta te lovești destul de des de acest tip de e-mail-uri și nu, au o greutate ele. Da, cumva activitatea mea de consilier este centrată tocmai pe comunicarea instituțională, pe realizarea de răspunsuri, de scrisori, de adrese și nu pot să încep nicio dimineață la Uniune fără să încep cu ritualul clasic de a bea cafele. Îmi încep ziua cu un espresso dublu și la 6:30 când ajungem la birou. Deci înțeleg că e o pasiune aici în cadrul Uniunii pentru cafea, pentru modul de a începe așa în forță totul. Cred că două principii fundamentale pentru diminețile noastre. Unul la mână este faptul că suntem matinali, fiind la 6:30 la birou. În episodul cu Costel Ilie mi-a povestit lucrul ăsta, da. Iar al doilea ritual este cafeaua de dimineață pe care în general o servim eu cu domnul Costel, cu domnul președinte. Începem cu 2 cafele, dar eu cu Costel ajungem și la 4-5 cafele până la amiază. Care practic este un soi de prima ședință non-formală, nu? Când veniți. Exact. Este cumva o poveste toată această întâmplare și ne dă cumva energia și bună dispoziția de a ne continua activitatea într-o formă cât mai bună, ca să zic așa. De acord. Cred că fiecare dintre noi practică ritualul ăsta, să zic așa. Și da, cred că sunt cele mai plăcute momente din orice job până la urmă. Ai calitatea de a fi membru în Uniunea Ucrainenilor din România, secretar în Comisia de Tineret și Sport al Uniunii Ucrainene din România, dar și președinte al Comisiei de Tineret al Congresului European al Ucrainenilor, care are sediul la Praga. Cum gestionezi toate lucrurile astea? Adică e așa ceva inimaginabil, mai ales pentru cineva la vârsta ta să fie implicat în atât de multe proiecte, nu? Înseamnă o responsabilitate foarte mare. Cum te descurci cu ele? Cum le organizezi? Recunosc că aceeași întrebare mi-o adresez și eu destul de des, cel puțin o dată pe zi, cum reușesc să le gestionez. Cred că este foarte important să avem un simț al responsabilității și o bună organizare a activităților pe care trebuie să le facem, cumva să stabilim o paletă de priorități. Bineînțeles că activitatea principală este cea pe care o desfășor în cadrul Departamentului Administrativ al Uniunii și este deopotrivă și cea care mă ocupă cel mai mult timp, dar pe lângă aceasta încerc să găsesc un echilibru astfel încât să balansez și celelalte responsabilități. Cred că mai important decât atât este respectul pe care îl acordăm oamenilor cu care lucrăm, pentru că, real vorbind, trebuie să recunoaștem cu toții că singur nu poți să realizezi nimic și că unul dintre principiile fundamentale al eficienței în activitatea profesională este tocmai colaborarea cu colegii
și din fericire până acum timpul sau toate parcursurile m-au binecuvântat cu colegi de mare valoare și colegi cu care am reușit să lucrez la un nivel foarte performant, printre care colegii din Departamentul Administrativ, colegii din Uniunea Tineretului Ucrainean și bineînțeles și colegii de la Congresul European al Ucrainenilor. Ai vorbit foarte frumos despre colegii tăi și, în general, despre interacțiunea care se creează la locul de muncă. Pentru că mulți dintre noi nu realizăm lucrul ăsta, dar vrem, nu vrem, la locul de muncă se creează ca o a doua familie. Spune-mi ce faci ca președinte al Comisiei de Tineret pentru Congresul European al Ucrainenilor. Cumva poziția de președinte al Comisiei de Tineret a Congresului European al Ucrainenilor a venit ca un efect al primei mele alegeri în calitate de coordonator la nivel european al organizațiilor de tineret ucrainene sub egida Congresului European al Ucrainenilor. Chiar la o lună după această alegere a avut loc și prima ședință la care am participat alături de conducerea Congresului și atunci am propus să avem o structură mai extinsă de conducere, astfel încât să delegăm cât mai multe atribuții și să reușim să facem cât mai multe activități. Și atunci a fost și fondată comisia și am fost și ales în calitatea aceasta. La momentul actual ne aflăm într-un proces de fundamentare a acestor poziții, astfel încât să atribuim cât mai multe sarcini colegilor. Încerc în perioada aceasta să centralizez cumva structura de conducere și, bineînțeles, să punem în aplicare toate ideile și strategiile pe care le-am dezbătut deja în ședințele pe care le-am avut până acum. Dar cred că mai important decât atât este ca printr-o formă mai modernă, mai actualizată, să reușim să promovăm atât valorile ucrainene la nivel european, dar cu un suflu al ideilor provenite de la tânăra generație. Sunt mulți tineri implicați în lucrurile astea, inclusiv la nivel național, dar și la nivel, hai să zicem, cel puțin european, dacă nu mondial. Atât la nivel mondial cât și la nivel european, activitatea tinerilor ucraineni este foarte bogată, dar m-aș opri mai mult la activitatea Uniunii Tineretului Ucrainean din România. Cu colegii de la nivel european încă mă acomodez în această perioadă, dar la nivelul Uniunii Tineretului Ucrainean avem sute de tineri care iau parte la activitățile noastre și iată că mă reîntorc din nou la principiul despre care vorbeam. Vedem cum evenimentele noastre au efecte directe în dezvoltarea lor, fie că vorbim de traininguri, de evenimente pe anumite topicuri importante din societate. Vedem cum de fiecare dată, pe lângă legăturile pe care le mai strângem între membrii comunității, acest schimb de experiență, pentru că cunoaștem foarte bine că ucrainenii în România trăiesc compact în foarte multe județe. La sfârșitul zilei, atât eu cât și colegii mei ne bucurăm că putem să avem un aport benefic în dezvoltarea tinerelor generații. Ai pomenit un pic mai devreme despre traininguri. Știu că ai făcut și tu un training la Praga, unul care are așa o te rog să mă ierți, o denumire un pic complicată. Spune-mi un pic despre ce e vorba și la ce te-ai ajutat să faci trainingul ăsta. Ce perspective ți-a oferit el? Am o bucurie enormă de fiecare dată când îmi aduc aminte de trainingul de la Praga, la care am participat alături de președintele Uniunii Tineretului Ucrainean din România, colegul meu Alex Mocernac, pe care îl salutăm pe această cale. Desigur. Trainingul a avut două componente principale. Pe de o parte, partea de comunicare la nivelul minorităților și pe de altă parte o tema propagandei și combaterea dezinformării. Mă bucur foarte mult că, pe lângă cunoștințele pe care le-am acumulat, am avut și niște traineri foarte pregătiți, chiar de la Harvard. Tocmai de aceea a fost o experiență memorabilă. Cred că mai mult decât atât îmi aduc aminte cu fericire de acest moment, pentru că în cadrul trainingului, pe lângă partea aceasta de prezentări, de cadru informațional, am avut și o parte practică în care trebuia să dezvoltăm un proiect pentru comunitățile din care facem parte, raportat la țările din care provenim, și eu alături de Alex și am mai avut și un coleg din Republica Moldova, am reușit să facem cel mai bun proiect, care chiar a fost lăudat de către trainerii noștri și cumva am rămas, mulțumim, am rămas cu o amintire foarte plăcută. Era cumva și primul training de amploare la care am luat parte și
Cred că cu toții putem să resimțim o anumită fericire când ești lăudat de oameni care se află la un nivel atât de mare, la nivel academic. De acord, e un alt level cumva, e o altă ligă. Știu că tu ai făcut jurnalismul sau încă faci jurnalismul? Da, sunt student la Facultatea de Jurnalism, dar la specializarea Comunicare și Relații Publice. Te-a ajutat treaba asta în activitatea ta și mai ales trainingul ăsta pe care l-ai făcut? M-a ajutat, dar cred că relația este una inversă. Parcursul profesional este cel care m-a determinat să fiu astăzi student la Facultatea de Jurnalism, mai degrabă decât Facultatea de Jurnalism m-a determinat să-mi desfășor activitatea și pe partea aceasta de scriere și de presă. Ai participat la foarte multe forumuri internaționale, la diferite congrese. Este vreunul care ți-a rămas aproape de suflet, care te-a impresionat și a schimbat niște lucruri în tine? Întrebarea este oarecum dificilă pentru că eu am tratat fiecare conferință internațională, fiecare summit, forum la care am participat ca o plus valoare atât în activitatea mea cât și în ceea ce privește cunoștințele. Care ți-a adus mai multă experiență. Mele, așa este, dar îmi amintesc sau cel mai mândru sunt de participarea mea la summitul internațional al liderilor Congresului Mondial al Ucrainenilor, care a avut loc la București în primăvara anului trecut. Un eveniment cu o magnitudine extraordinară. Eveniment organizat de Uniunea Ucraineană din România împreună cu Congresul Mondial al Ucrainenilor. Ce a fost specific la acest eveniment a fost tocmai faptul că noi am fost organizatorii acestuia și eveniment la care au luat parte reprezentanții ai organizațiilor ucrainene din peste 70 de state, adică rigorile și nivelul la care s-a desfășurat era undeva sus. Era și unul înalt. Evenimentul mi-a demonstrat cumva că avem o echipă atât de puternică și atât de bine închegată și prin faptul că am reușit să ducem la bun sfârșit acest eveniment, am conștientizat că nu există provocare pe care echipa Uniunii n-ar putea să o depășească. Ați avut emoții când ați organizat evenimentul? Da, cred că eu și Costel am fost cei mai hiperventilați în ceea ce privește organizarea. Cumva nouă ăsta e un mic secret de al nostru, cumva nouă ne și place să lucrăm sub presiune, chiar dacă suntem stresați în acele momente. Acolo. Da, cred că randamentul nostru e cel mai mare chiar atunci când lucrăm sub presiune. Acum câteva luni ați fost în vizită la Parlamentul European, toată echipa, din câte știu eu, cel puțin la sediul central. Să mă corectez dacă spun greșit. Cum a fost? Despre ce a fost? Ce s-a întâmplat acolo? Pentru că am văzut foarte multe poze în social media, toată lumea a fost foarte încântată de happening-ul ăla, ca să zic. Pentru mine evenimentul a avut o rezonanță foarte mare pentru că am participat la reuniunea conducerii extinse a Congresului European al Ucrainenilor, unde de altfel am fost și ales coordonator european al organizațiilor de tineret. Aha, deci cumva s-au pliat lucrurile. Deci cumva s-au pliat lucrurile și tocmai de aceea am fost la Parlamentul European. A fost o experiență plăcută și cumva aceste participări îmi dau certitudinea și îmi dau această bucurie că Uniunea are o rezonanță mai mare decât nivelul național, Uniunea are o rezonanță la nivel european și cumva mă bucură foarte mult faptul că de foarte multe ori Uniunea este dată ca model de bune practici la nivel internațional atunci când vorbim despre activitățile desfășurate în sprijinul comunității. Chiar voiam să te întreb cum este văzută Uniunea ucrainenilor din România la nivel internațional. Pentru că ați avut de curând o propunere, am văzut în social media, o solicitare din Polonia, exact pe treaba asta de bune practici pe care le-a observat cu ocazia congresului, nu? De la București, și au solicitat o întrevedere cu voi, nu? Ca să discutați ce pot îmbunătăți ei în Polonia la nivel de comunitate a ucrainenilor de acolo. Deci, repet întrebarea, cum este văzută Uniunea Ucrainenilor la nivel internațional?
O să încerc să fiu cât mai obiectiv, asta înseamnă să-mi păstrez oarecum modestia, dar caracterul meu subiectiv ar spune că Uniunea este privită foarte bine, pentru că activitatea noastră este una foarte bogată și serioasă. Cunoaștem că Uniunea organizează peste 400 de evenimente cultural, științifice și educative pe parcursul unui an calendaristic. Un număr, 400? Da, e un număr care de multe ori nici mie nu-mi vine să-l înțeleg și să-l cred. Repet, așa cum am spus și la precedenta întrebare, Uniunea este văzută ca un model de bune practici atunci când vorbim despre activitatea pe care o desfășoară și nu aș putea să trec peste acest subiect fără să amintesc că pe lângă echipa și membrii Uniunii care reușesc să desfășoare această activitate bogată, cumva acest model de bune practici se datorează tocmai bunei conducere a domnului președinte Nicolae Miroslav Petrețchi. Felicitări pentru toată treaba asta. În general, activitatea și mișcarea înseamnă evoluție. Și înseamnă că voi vă mișcați, voi faceți lucruri, voi aduceți schimbări și îmbunătățiri care contează nu numai la nivel de comunitate, dar cumva și la nivel național. Pentru că lucrurile se schimbă nu numai pentru minoritarii ucraineni din România, ci la nivel de comunități locale până la urmă. Nu toată lumea beneficiază de aceste îmbunătățiri pe care le faceți voi. Mi-ai spus mai devreme că participi la foarte multe evenimente în țară alături de domnul deputat Nicolae Miroslav Petrețchi, care e și președintele Uniunii. Îl însoțești la multe evenimente în țară pe care le organizați voi de la sediul central sau la care, evident, primiți invitații de la filiale sau organizații locale. Care este un lucru pe care l-ai învățat și care ți se pare cel mai frumos din toate aceste evenimente? Pentru că bănuiesc că ele cumva se desfășoară sub un anumit tipar, dar vin cu o notă subiectivă, o notă care îmbracă fiecare eveniment și dau o anumită valoare specifică fie locului, fie oamenilor. Da, cred că unele dintre cele mai importante caracteristice ale evenimentelor Uniunii și ale comunității în genere este această solidaritate și acest angajament comun față de valorile care ne reprezintă și care ne unesc, iar atunci când vorbim despre evenimentele Uniunii, fie că sunt educative, fie că sunt culturale, fie că sunt sportive, ele aduc întotdeauna plus valoare și beneficii comunității, dar mai mult decât atât ne oferă cumva oportunitatea nu numai de a ne conecta cu membrii comunității și cu valorile care ne reprezintă, pe lângă angajamentul deja asumat în ceea ce privește protejarea drepturilor minorității ucrainene și conservarea și perpetuarea limbii, tradițiilor și obiceiurilor noastre, dar cumva aceste evenimente reprezintă un stil de viață, reprezintă o formă de trăire, o conectare cu amintirea pe care o avem până acum în ceea ce privește comunitatea și o legătură puternică cu istoria care s-a creat până acum în ceea ce privește comunitatea ucraineană. Deci nu este neapărat hai să spunem, poate e un cuvânt mare când zic obligație. Nu e obligație să faceți asta, ci este o nevoie cu care vă identificați. Să fiți o comunitate unită, să aveți niște valori, să fie un lifestyle, un mod de viață al vostru, nu? Deci cam despre asta e vorba. Exact așa. Ok. Am văzut că la multe evenimente urci pe scenă și vorbești. Există vreun obicei ciudat sau specific ție pe care l-ai înainte să te urci pe scenă? Pentru că fiecare dintre noi, nu? Avem o anumită chestie personală pe care o facem fiecare, fie să ne susținem, să ne îmbărbătăm, să ne dăm energie. Ai un astfel de obicei? Trebuie să fac o analiză aprofundată chiar acum pe moment. Cred că am foarte multe ticuri și defecte atunci când vine vorba de gestionarea emoțiilor, când trebuie să vorbesc în public. Îmi mai rod unghiile, îmi mai mușc pielea, mai am un tic pe care îmi trag fruntea cumva cu degetele. La mine s-a format cumva o problemă pe care reușesc să o înțeleg în continuare. În trecut, gradul meu de emoții era mai scăzut, în ciuda faptului că eram la început, decât acum, pentru că
cumva izvorând din această dorință de perfecționare a propriilor competențe, mă frământă foarte mult atunci când fac greșeli, când vine vorba de discursul public. Poate conștientizezi mai bine acum ce se întâmplă în cadrul evenimentelor. Așa. Și acestea sunt ticurile. Încerc foarte bine să-mi gestionez emoțiile, încerc să nu arăt că am emoții, în ciuda faptului că mai tremură o mână, mai tremură, încep să transpir de foarte multe ori, dar sper că o să reușesc să gestionez și mai bine aceste apariții publice, ca să zic așa. Uite, o să spun ceva ce m-a învățat cineva și pe mine. Mi-a spus așa că emoțiile sunt ok. Pentru că până la urmă emoțiile dovedesc că suntem umani, nu trebuie să fim robotici, nu? Și ele devin constructive în cadrul unui eveniment, pentru că una e când vorbim de acasă, nu? Și comunicăm social media, știm foarte bine, și alta e când suntem față în față cu oamenii și le arătăm că suntem oameni până la urmă. Cam despre asta cred că e vorba cu emoțiile, nu? Mie îmi prinde foarte bine. Cred că este un declic cumva un declic care se formează în mintea noastră și acceptăm că lucrurile sunt ok și așa, cu emoții. Da, aș mai adăuga și aici o mică completare. Am mai auzit și eu tot pe această tematică pe cineva care spunea că emoțiile ne dovedesc că ne pasă de prestația pe care vrem să o avem în fața celor din jur, dar cred că există și această presiune tradițională care se formează în mintea noastră, că suntem văzuți, că suntem filmați. Cred că cel mai bun exemplu de actualitate este conversația pe care am avut-o înainte de începerea podcastului, care m-a lăsat cumva fără emoții. În momentul în care am știut că colegul nostru pornește camera, au început și emoțiile. Lucrurile s-au schimbat un pic. Da. Am văzut în CV-ul tău că ești implicat în fel de publicații, nu? Știu că Uniunea Ucrainenilor din România are 7 publicații lunare. Felicitări pentru asta, e un lucru extraordinar din punctul meu de vedere. Și știu că tu ai scris foarte multe articole, începând cu anul 2020, dacă nu greșesc, deci încă de acum 5 ani. Despre ce e vorba? La ce te raportezi în articolele astea? Scrierea și publicarea de articole a fost și activitatea cu care mi-am început poziția de secretar de redacție cu atribuții de corespondent de presă în cadrul Uniunii. Ulterior am preluat și tehnoredactarea revistei auxiliare pentru copii Albinuța, una dintre cele 7 publicații ale Uniunii. Cumva scrisul a reprezentat întotdeauna nu neapărat un hobby, ci o plăcere involuntară. Mi-a plăcut întotdeauna să exprim idei prin cuvinte și am reușit să o valorific foarte bine la nivelul Uniunii, pentru că rigurozitatea pe care o avem în publicațiile noastre este una destul de mare. Tocmai de aceea am resimțit-o și ca pe o plăcere, dar și ca pe o provocare. Cred că am încercat întotdeauna să surprind esența evenimentelor pe care Uniunea le organizează și impactul real pe care evenimentele Uniunii îl au asupra comunității, pentru că pe lângă prezentarea aceea generală trebuie să înțelegem foarte bine cum văd oamenii evenimentele pe care le organizăm. Am încercat prin scrierile mele să mă conectez cât mai mult la valorile din spatele imaginii de ansamblu a evenimentelor și pentru mine activitatea de secretar de redacție rămâne unul dintre episoadele cele mai frumoase din cadrul Uniunii. Acum am ajuns să scriu mai mult ocazional, ca un hobby, scriu mai mult pe Facebook, pe diferite topicuri. Ți-am citit postările și m-au impresionat, pentru că nu sunt postări cum se practică în ultima perioadă în social media la nivel de comunicare, în care aruncăm 2-3 pasaje, gândindu-ne că un text lung plictisește, ci sunt niște postări care au numai substanță, au și esență. Adică te duci practic la rădăcina unor probleme și le explici foarte bine și te interpui tu ca persoană, tu ca tânăr, în probleme respective care sunt niște probleme la nivel național până la urmă și te felicit pentru asta. Bănuiesc că toate lucrurile astea au și legătură cu jurnalismul, nu? Pe care îl faci. Adică se creează o simbioză între pasiunea ta pentru scris și jurnalism și toate celelalte. Dăm voie să te întreb așa în continuare.
Dacă ai avea posibilitatea să implementezi un proiect la nivel național, whatever, n-avem limite, care ar fi ăla? Am nevoie de câteva secunde ca să răspund la această întrebare. Cred că dacă aș avea capacitatea sau posibilitatea să implementez un program la nivel național, cred că ar fi un program de mentorat pentru tineri, astfel încât să intre mult mai des în contact cu specialiști din domeniile pe care îi pasionează sau pe care vor să le practice. N-am specificat pentru tinerii ucraineni, pentru că noi la nivelul Uniunii Tineretului Ucrainean din România deja organizăm acest tip de evenimente, astfel încât la evenimentele noastre încercăm întotdeauna să aducem experții din domenii de interes pentru tinerii noștri, fie că vorbim de comunicare, fie că vorbim de marketing, fie că vorbim de alte teme de actualitate și cumva mă bucură foarte mult că revenind la obiectivul pe care l-am amintit în primele întrebări, reușim după evenimentele noastre să aducem plus valoare vieților tinerilor din mijlocul comunității noastre. Dacă ai putea schimba un singur lucru în ceea ce privește modul de percepție al identității ucrainene în România, care ar fi lucrul ăla? Cred că mi-aș dori ca identitatea ucraineană să fie privită mai mult decât o apartenență etnică și un dat cu care ne naștem. Aș vrea să fie privită ca un ideal, ca un stil de viață, ca o mândrie. Pentru că, real vorbind, a fi ucrainean înseamnă mult mai mult. Înseamnă să împărtășești o serie de valori comune, să împărtășești o serie de tradiții, de obiceiuri comune și, bineînțeles, să împărtășești o istorie care ne leagă și care ne reprezintă pe toți. Cu atât mai mult, înțelegând foarte bine angajamentul ferm și aportul pe care statul român îl aduce în susținerea minorităților naționale, cred că avem un mediu propice tocmai de a ne valorifica această apartenență etnică, cu atât mai mult cu sprijinul Uniunii Ucrainene din România. Deci dorința mea este ca oamenii să se mândrească mult mai mult cu faptul că sunt ucraineni, fie că vorbim de ucraineni sau fie că vorbim de orice altă minoritate. Eu am reușit să-mi formez în timp ideea asta că minoritățile la nivel național în România, dar oriunde în lume până la urmă, sunt familii în cadrul unei familii. Sunt mici familii în cadrul unor familii mai mari, dar până la urmă cu toții avem un scop comun și servim unui scop comun. Suntem pe finalul podcastului și aș vrea să te rog să-mi spui 3 persoane din cadrul Uniunii Ucrainenilor din România care te inspiră, care te-au inspirat și care au schimbat ceva în tine prin modul lor de a fi. Printr-o raportare obiectivă este oarecum dificil să dau câteva nume nominale, pentru că de-a lungul timpului numărul persoanelor care m-au impresionat și m-au inspirat în cadrul Uniunii este numeros, dar dată fiind întrebarea, mă voi raporta la ea. Cred că fără dar și poate prima persoană care mă inspiră nu numai în cadrul Uniunii, ci mă inspiră în viața de zi cu zi este președintele Uniunii, domnul deputat Nicolae Miroslav Petrețchi, pe care eu de-a lungul timpului l-am văzut mai mult decât un șef, l-am văzut întotdeauna un model de viață pentru mine și în ciuda faptului că eu în general nu am modele de viață, pentru că am susținut întotdeauna că principalul model pe care trebuie să-l avem este propria persoană, pe care trebuie să o autodepășim. Am văzut în domnia sa ceva ce n-am reușit să văd la nicio persoană până acum, și anume că dedicarea, consecvența, empatia și bunătatea și dorința de a lăsa lucruri bune în urma noastră poate să te propulseze foarte departe. Și cumva domnul deputat a reprezentat pentru mine și un șef, și un model de viață, și un tată, și un prieten. Deci cumva, ușor, pe nesimțite, a devenit pentru tine un mentor. Da, recunosc că până la momentul actual și în ciuda faptului că poate nu amintesc aceste lucruri foarte des, dar în interiorul meu le simt cu profunzime, este persoana cu cele mai bine fundamentate și valoroase principii morale de viață. Am învățat ce înseamnă să fii un om bun cu adevărat și să-ți dorești să faci mai mult bine celor din jur
decât propriei persoane, pentru că, real vorbind, nu cunosc un om care să depună atât de multe eforturi pentru oamenii din jurul lui, așa cum o face domnul Petrețchi. Mi-a plăcut foarte mult ce ai spus mai devreme. Ai zis că pe parcursul evoluției noastre trebuie să ne raportăm foarte mult la propria persoană și nu la ceilalți. Am să spun un secret pe care eu l-am învățat de-a lungul vieții mele. Este de fapt singura modalitate prin care reușim să ne controlăm ego-ul. În momentul în care ne comparăm cu alți oameni, ceva în noi se întâmplă și ne face să devenim egoiști. În momentul în care ne focusăm fix pe parcursul nostru, să devenim mai buni decât am fost înainte, controlăm acest ego și devenim cu adevărat umani. Spune-mi celelalte două persoane din cadrul Uniunii care te-au inspirat. A doua persoană, care de altfel a fost și primul meu șef, ca să spun așa, în ghilimele, este președintele filialei Cluj a Uniunii Ucrainene din România, domnul conferențiar universitar dr. Ioan Herbil. Cred că unul dintre cele mai importante aporturi în parcursul meu profesional, pe lângă domnul deputat, l-a avut domnul Herbil, fiind și șeful meu, redactorul șef al publicației Corierul Ucrainean, și toată această parte de perfecționare în ceea ce privește articolele, scrierile, în general le-am căpătat de la el și vă rămâne mereu recunoscător pentru răbdarea pe care a avut-o în fiecare zi de a-mi explica fiecare lucru pe care îl făceam greșit, tocmai printr-o dorință sinceră de a mă vedea performând în activitatea pe care o desfășuram. Iată, o altă atitudine, o altă caracteristică a unui mentor, pentru că în general mentorii se focusează nu pe a te rezolva situații, ci pe a te pune pe tine într-o poziție din care să evoluezi și să conștientizezi singur. Cea de-a treia persoană. Este imperios necesar să amintesc că a treia persoană de departe este colegul meu Costel Ilie, consilierul superior al Uniunii Ucrainene din România. Te salutăm, Costel. Salutăm, Costi, pentru că în Costel, de-a lungul parcursului meu profesional, am regăsit mai mult decât un coleg, iată pe ecran, mai mult decât un coleg, am regăsit un prieten, am regăsit un om care prin dedicare a reușit să înțeleagă cât de bine este să faci lucruri bune oamenilor din jurul tău și cumva Costel a fost întotdeauna persoana la care am putut apela atunci când am avut diferite probleme, fie în activitatea curentă a Uniunii, fie în viața mea personală. Întotdeauna a fost un sprijin pentru mine și ar fi absurd să spun vreodată că nu reprezintă la momentul actual cel mai bun prieten și coleg pe care ar fi putut să-l am vreodată. Ai avut vreodată curaj să joci rugby cu el? Sau ai avea curaj să joci rugby cu el? Nu, pentru că abilitățile sau capacitățile mele sportive lasă de dorit. Diferă de la unul la altul. Sunt mai bun pe taste decât în aria sportivă și cred că n-aș avea nicio șansă, dar am mai jucat tenis de masă cu el și raportul este destul de bine proporționat. Da. Fabian, am ajuns la sfârșitul podcastului nostru. Aș vrea să-ți mulțumesc sincer pentru prezența ta. Îți mulțumesc eu. Doamnelor și domnilor, vă mulțumim pentru faptul că ați fost alături de noi. Sper că ați băut o cafea împreună cu noi și vă așteptăm la următorul episod din Cafeneaua Ucraineană. Sunt George Grigorescu, gazda dumneavoastră.